Salut tuturor! Aceasta este o nouă poveste originală de pe canalul meu. Mereu spun că e mai ușor să înțelegi viața când privești atent prin experiența altora. Vezi unde începe greșeala, cum crește tensiunea și ce preț ajung să plătească oamenii fără să treci tu însuți prin același necaz. Astăzi este despre o soacră care a vrut să umilească o noră chiar în fața musafirilor, convinsă că are toată puterea, fără să bănuiască ce adevăr stătea ascuns în spatele apartamentului și al actelor. E o poveste despre limite, orgoliu și clipa în care cineva confundă tupeul cu dreptul. Ascultați, va fi interesant și plin de învățăminte. Ieși imediat din apartamentul meu. Soacra și-a dat nora afară, cu valize, chiar în fața musafirilor, uitând că locuința era pe numele mamei fetei. Când a venit poliția să o evacueze chiar pe ea, femeia a amuțit. Când Livia a ieșit din bucătărie cu platoul de sarmale, în sufragerie deja se auzea vocea doamnei Cornelia, ascuțită și plină de importanță, de parcă tăia aerul felii pentru musafiri. Ieși imediat din apartamentul meu, cu valize, dacă tot te crezi, doamnă. Tăcerea s-a lățit peste masă ca o față de masă udă. Furculițele au rămas în aer. O mătușă din partea lui Radu a clipit de 3 ori cu un ardei umplut la jumătatea drumului spre gură. Unchiul Petrică s-a uitat în farfurie cu atenția omului care speră sincer că piureul îl poate face invizibil. Livia a pus platoul jos, atent, fără zgomot. Exact așa punea și facturile în dosar, și hainele la uscat, și răbdarea în sertarul de sus, ordonat, fără spectacol. Să ies?" a întrebat ea calm. Da, să ieși, din casa mea, că eu nu țin în apartamentul meu fete care stau toată ziua cu nasul pe sus și îl întorc pe băiatul meu împotriva mea." Cornelia avea genul acela de indignare care nu apărea niciodată când era vorba să plătească întreținerea, doar când era public. În privat, femeia se umfla ca aluatul uitat lângă calorifer. În fața lumii se transforma în judecătoare de bloc, cu privire de scanner și glas de sonerie stricată. Livia a șters pe degete un strop de sos de roșii cu un șervețel și a privit-o direct. Cornelia, dacă tot faci teatru, măcar joacă pe scenă corectă. Radu, soțul ei, a făcut greșeala clasică a bărbatului crescut între 2 femei și fără coloană, mai fermă decât o banană uitată pe pervaz. Hai, mamă, lasă, Livia, nu răspunde așa." Desigur, el nu oprise nici strigătul, dar se grăbea să corecteze tonul celei care nu urla. Asta era specialitatea lui. Dacă în casă cădea tavanul, Radu îi cerea Liviei să nu ridice praful. Tot scandalul izbucnise în ziua în care veniseră rudele la masă. Cornelia insistase să facă o duminică frumoasă în familie, adică acel tip de întâlnire în care gazda nu voia musafiri, voia martori. Pe masă erau salate de băf, sarmale, friptură la cuptor, cozonac tăiat prea devreme și o farfurie cu prăjituri uscate păstrate de la o altă ocazie cu optimism suspect. Livia gătise aproape tot. Cornelia doar plimbase un șorț prin bucătărie și dăduse ordine, ca o femeie care confundase ajutorul cu supravegherea. Livia nu era genul care să se plângă. Avea 32 de ani, o minte clară și obiceiul sănătos de a observa înainte să vorbească. Lucrase ani buni în contabilitate, știa să citească un om aproape la fel de bine cum citea un extras. Iar pe Cornelia o citise de mult. Multe pretenții, puține contribuții și un talent ieșit din comun de a numi drept sacrificiu orice lucru pe care îl făcea, doar dacă îl vedea cineva. Acceptase să stea o vreme în apartamentul acela nu din slăbiciune, cum credea Cornelia, ci din calcul. După nuntă, Radu insistase că era mai bine să stea puțin până strâng bani pentru ceva al lor. Puținul acela se întinsese ca elasticul de la pantalonii de casă. La început rezista, apoi ceda fără demnitate.
Livia tăcuse, pentru că mama ei, Mariana, trecea printr-o perioadă grea după o intervenție și ea împărțea timpul între serviciu, spital, cumpărături și gospodăria altora. Nu avea chef de războaie domestice, avea treburi reale. Numai că doamna Cornelia luase tăcerea drept capitulare. Oamenii de felul ei fac mereu confuzia asta. Dacă nu le răspunzi din prima, cred că au dreptate. E ca mucegaiul din baie. Dacă nu cureți pata mică, în 2 săptămâni se crede proprietar. Cornelia era mamă de băiat și proprietară doar în propriul discurs. Asta era partea interesantă. În fața lumii spunea, apartamentul meu, de parcă îl ridicase din salariul ei de cusătoreasă retrasă. În realitate, contribuția ei fusese mai mult vocală decât materială. Apartamentul fusese cumpărat cu ani în urmă de Mariana, mama Liviei, pentru fiica ei, când prețurile încă nu săriseră ca popcornul în tigaie. Mariana îl trecuse temporar pe numele ei într-o perioadă complicată, la sfatul notarului, până rezolva o partajare veche cu fostul soț. Apoi, actele fusese răpuse la punct și locuința rămăsese pe numele Marianei, cu mențiunea clară că Livia locuiește acolo. Cornelia știa doar o jumătate de poveste și pe aceea o mestecase după gustul ei până îi ieșise varianta convenabilă. Casa băiatului meu, în care am băgat și eu. Cu am băgat și eu se referea la 2 perdele, un cuptor vechi și o colecție de castroane ciobite pe care le mutase solemn din apartamentul ei de la etajul 2 și le invoca de parcă ar fi fost lingouri. Primele luni fuseseră suportabile. Cornelia venea des, apoi și mai des, apoi fără să anunțe. La început aducea ciorbă, după aceea aducea critica. Îi muta borcanele mai logic, îi număra prosoapele, îi verifica frigiderul și avea câte o observație pentru orice. La ce ai dat atâția lei pe detergent? Era altul mai ieftin. De ce ai luat roșii iarna, n-au gust, dai bani pe apă roșie? Așa speli gresia, rămân urme. Băiatul meu nu mănâncă pilaf așa. Livia o asculta și îi răspundea scurt. Acum mănâncă. Sau, urmele trec, obiceiurile mai greu. Cornelia nu suporta calmul ei. Pentru oamenii care trăiesc din scandal, liniștea altuia e ca un geam curat. Le arată exact cât de caragioși sunt. Radu, în schimb, era specialist în evaporare. Când se ivea o ceartă, ba cobora după pâine, ba își amintea că are de trimis un mesaj, ba se uita pe geam cu interacți de meteorolog. Dacă lașitatea ar fi fost sport olimpic, el ar fi cerut pauză de apă în timpul probei. Tensiunea crescuse din lucruri mici, cum cresc toate marile neplăceri din blocuri și căsnicii. Dintr-o tigaie pusă altundeva, dintr-o factură comentată, dintr-o cheie împrumutată și niciodată dată înapoi. Dintr-o vizită duminică dimineața la ora 8, când Cornelia a intrat direct cu replica „Am bătut, dar n-ați auzit, noroc că am cheia”. Livia stătea în halat, cu părul prins și o listă de cumpărături în mână. A rămas o clipă privind-o. Cheia aceea nu era pentru norocul dumneavoastră. Vai, acum trebuie să cer voie să intru la copilul meu? La copilul dumneavoastră, da. În apartamentul altcuiva, sigur. Cornelia s-a înroșit imediat ca fierbătorul uitat în priză. Ce înseamnă asta? Înseamnă exact ce ați auzit, dar n-a fost încă momentul. Livia strângea probe, nu doar nervi. Într-o altă zi, Cornelia i-a luat din dulap un serviciu de farfurii pentru o pomenire, fără să întrebe. Când Livia a observat lipsa, a sunat-o. Unde sunt farfuriile albe? La mine, le aduc. Când? Când pot. Astăzi. Ce ton e ăsta? Tonul omului care își vrea lucrurile înapoi întregi. Au venit înapoi 2 zile mai târziu, una ciobită, una lipsă. Explicația Corneliei a fost demnă de un copil prins cu mâna în zahăr. Așa au fost. Livia a râs scurt. Desigur, farfuriile au plecat singure de aici în stare bună și s-au stricat din emoție.
Altădată, Cornelia a invitat niște vecine la cafea în apartament, cât Livia era la serviciu. Când s-a întors, a găsit pe masă filimituri, un fes uitat, 2 cești murdare și pe Cornelia în mijlocul sufrageriei, explicându-le doamnelor cum tineretul nu mai știe să țină o casă. Spunea asta stând pe canapeaua cumpărată din banii Liviei, sub lustra plătită de Mariana, în timp ce mânca biscuiți din cutia păstrată pentru musafiri adevărați. Era o performanță de tupeu aproape artistică. Ați terminat ședința?" a întrebat Livia din ușă. Vecinele s-au ridicat brusc ca elevii prinși fără temă. Cornelia a zâmbit subțire. Am socializat. Înțeleg. Data viitoare socializați la dumneavoastră. Ce, îmi interzici? Nu. Vă indic adresa corectă. Radu aflase toate astea și nu făcuse nimic. Mai rău, începuse să repete unele replici ale mamei sale ca un aparat defect care preia prost programul. Poate e mai bine să nu o contrazici. Poate e mai bine să fie lăsată în pace. Până la urmă și ea a ajutat. Livia îl privea de fiecare dată cu acea liniște care taie mai tare decât un reproș. Cu ce a ajutat Radu? Cu zgomot? El ofteza, ceea ce bărbații ca el confundă adesea cu implicarea. Apoi a venit episodul cu plicul de întreținere. Cornelia îl luase din cutia poștală și îl deschisese. Când Livia a văzut foaia pe masă, a înțeles imediat. Ați deschis corespondența mea? Nu a ta, a casei. Ați deschis ceva ce nu vă aparține. Vai, ce mare secret! Am vrut să văd de ce e așa mult. Tu ții căldura prea sus. Căldura e la fel, doar obrăznicia a crescut. Cornelia a pufnit. Eu zic pentru binele vostru, dacă era după tine, ai aruncat banii pe geam. Aici era partea cu adevărat comică. Femeia care comenta fiecare leu nu plătise nimic constant. Nici întreținere, nici impozit, nici reparațiile din baie, nici geamul schimbat după furtună, nici mașina de spălat care murise eroic într-o seară de joi cu un horcăit trist și apă pe podea. Livia plătise tot, din salariul ei și cu ajutorul discret al Marianei. Cornelia, în schimb, aducea din când în când un pachet de mălai și povestea luni întregi despre cum ține ea casa asta pe linia de plutire. Finalul a început într-o zi banală, cum începe de obicei orice dezastru domestic. Livia venise mai devreme de la serviciu pentru că trebuia să ducă niște acte mamei ei. A intrat în apartament și a auzit voci din dormitor. Nu era Radu, el era la muncă. Era Cornelia și cu ea, sora ei, doamna Veta, femeie cu ochi mici și curiozitate mare, genul care ar desface și punga altuia doar ca să verifice dacă miroase corect. Ușa era întredeschisă. Pe pat se aflau dosare, acte, o cutie cu bijuterii de familie a Marianei și un plic maro. Ți-am zis eu că aici ține actele, șoptea Cornelia. Dacă găsesc contractul, îl pun pe Radu să facă schimbarea. Fata asta prea se crede stăpână. Veta a râs încet. Și dacă află? Ce să afle? Că eu fac ordine? Păi eu îl apăr pe băiatul meu. Apartamentul trebuie trecut pe el. Ia, dacă se supără, să se ducă la măsă. Când a intrat Livia în cameră, amândouă au încremenit. Cornelia ținea în mână dosarul cu acte ca o gospodină prinsă furând chiftele de la propria masă. Ce faceți?" a întrebat Livia. A întrebat foarte calm, atât de calm încât Veta a lăsat plicul jos imediat. Cornelia și-a regăsit tonul în 2 secunde. Căutam certificatul de garanție de la calorifer. În dormitor? În cutia cu actele mamei mele? Nu-mi vorbi mie pe tonul ăsta. Atunci răspunde pe tonul adevărului. Cornelia s-a ridicat ofensată. În casa asta eu caut unde vreau. Livia a întins mâna. Dosarul. Nu. Dosarul, Cornelia. Femeia l-a ținut strâns o clipă, apoi i l-a dat cu fața acra ca laptele uitat pe balcon. Veta s-a strecurat afară fără glorie, luându-și poșeta și demnitatea în ordine inversă. A fost momentul în care Livia a înțeles că linia fusese trecută. Nu mai era vorba de indiscreție, ci de plan, de lăcomie cu șlap de casă.
de tentativa aceea penibilă, dar periculoasă, de a pune mâna pe ce nu era al lor și de a o scoate pe ea din propria viață. Seara, când a venit Radu, Livia l-a așteptat cu dosarul pe masă. Mama ta a umblat azi în actele apartamentului. Radu s-a albit puțin, dar a încercat reflexul lui obișnuit. Sigur, e o neînțelegere. Nu. Neînțelegere e când iei iaurt degresat în loc de iaurt gras. Asta se numește altfel. Poate că doar... Radu, ai știut? Tăcerea lui a răspuns înaintea gurii. Și exact acolo s-a terminat căsnicia, deși actele aveau să vină mai târziu. Uneori, un mariaj nu se rupe la țipăt, ci la pauza dintre două propoziții. Am vrut doar să fie totul clar, a murmurat el. Este foarte clar. Mama zicea că, dacă suntem căsătoriți, e normal. Mama ta zice multe. Grav este că tu gândești puțin. N-a ridicat tonul, n-a plâns, n-a făcut scenă. Livia nu era din materialul care se destramă la prima spălare. Și-a strâns documentele, le-a dus la mama ei și a doua zi a vorbit cu un avocat. Rapid, curat, fără romanțe. Când ai de-a face cu oameni care îți numără prosoapele, nu le lași acces la acte. În weekend, Cornelia a organizat masa aceea de familie, nu din întâmplare. Simțea că pierde teren și voia o demonstrație publică, genul de lovitură teatrală care în mintea ei urma să o pună pe Livia la punct. Probabil își imaginase că fata o să plângă, o să-și strângă câteva haine, Radu o să rămână cu mama lui, iar ea o să ofteze eroic către rude. Ce să-i faci? Așa sunt fetele din ziua de azi. Numai că viața are prostul obicei de a nu respecta scenariile oamenilor proști. Așa că, după strigătul "Ieși imediat din apartamentul meu", Livia a întrebat calm: "Sigur vreți să facem asta acum, de față cu toată lumea?" "Da, acum. Să vadă toți cine ești." "Perfect." Musafirii au început să se foiască. Mătușa Ileana și-a șters buzele și s-a uitat la ceas, cu speranța timidă că poate arde ceva în cuptorul ei de acasă și trebuie neapărat verificat. Livia s-a dus în hol, a luat din sertar un dosar subțire și s-a întors. Cornelia a zâmbit victorios, crezând probabil că Nora își aduce actul de identitate ca să plece organizat. Femeia avea flerul unui om care intră cu încredere în liftul blocat. "Ce-i aia?" a întrebat ea. "Ordinea corectă a lucrurilor." Livia a scos o copie după extrasul de carte funciară și a pus-o pe masă lângă salata de băf. "Apartamentul acesta este pe numele Marianei Dobre, mama mea, de 8 ani." Cornelia a râs scurt, fals. "Și ce dacă?" "Și asta înseamnă că dumneavoastră nu aveți niciun drept să evacuați pe nimeni de aici. În schimb, proprietara poate cere oricând evacuarea persoanei care stă fără acord." Radu a înghețat. "Livia..." "Taci puțin, că până azi ai fost foarte ocupat să taci când trebuia." Cornelia a dat cu palma în masă. "Minți! Radu, spune-i, apartamentul e al tău." Livia l-a privit pe Radu. El s-a uitat în jos. Omul care toată viața n-a vrut să supere pe nimeni, reușise performanța să dezamăgească pe toată lumea. "Spune-i," a repetat Livia. Radu a înghițit în sec. "Mamă, apartamentul nu e pe numele meu." În camera aceea s-a auzit ceva invizibil crăpând, probabil tronul imaginar al Corneliei. "Cum adică nu e?" a țipat ea. "Cum adică?" "Adică exact așa," a spus Livia. "Ați făcut prea mult zgomot într-o casă care nu vă aparține." Cornelia s-a ridicat în picioare. "Asta e o conspirație. Eu am adus mobila aici. Eu am!" S-a blocat la inventar. Probabil își amintea că mobilă însemna un taburet și 2 perdele. Livia a deschis telefonul. "Cum tot ați cerut evacuare, am să vă fac pe plac. Proprietara a depus deja notificarea. Iar eu am sunat și la poliție, pentru că ați umblat în acte și intrați în apartament fără acord." Musafirii au înlemnit de tot.
Unchiul Petrică a lăsat furculița jos cu respectul pe care îl ai în fața unei lecții pe care n-ai vrut să o primești, dar o meriți. Ai chemat poliția?" a șuierat Cornelia. Da, m-am gândit că dacă tot facem ordine, să fie cu oameni care citesc actele până la capăt. Au venit repede. În bloc se vine repede când scandalul are public și miros de sarmale. 2 agenți au intrat, au cerut actele, au ascultat pe fiecare. Cornelia vorbea mult, cu întreruperi dramatice, invocând băiatul meu, rușinea, sacrificiile și nerespectul. Din toată pledoaria ei lipsea fix elementul principal, dreptul. Livia a pus documentele pe masă. Totul era clar. Proprietara era Mariana. Exista cerere scrisă prin care se retrăgea acordul de a mai sta Cornelia acolo și se cerea predarea cheii. Exista și mențiunea privind accesul neautorizat. Unul dintre agenți, om cu față calmă și experiență suficientă cât să recunoască imediat teatrul de duminică, a întrebat-o pe Cornelia. Doamnă, dumneavoastră aveți domiciliul aici? Eu sunt mama lui. V-am întrebat altceva. Cornelia a clipit. Nu, dar aveți vreun act care să vă dea drept de folosință? Păi stau des aici. Nu este același lucru. A fost minunat de simplu. Uneori dreptatea nu vine cu tunete, ci cu formulare corecte și o semnătură pusă unde trebuie. Cornelia a început să ridice iar vocea. Nu plec nicăieri. Mă dă afară o străină din casa băiatului meu. Livia și-a încrucișat brațele. Ba, plecați din casa mamei mele, e mai exact. Agenții i-au explicat ferm că trebuie să predea cheia și să părăsească locuința. Dacă refuză, situația se complică pentru ea. La cuvântul complică, toată vitejia doamnei Cornelia s-a strâns ca o pungă de unică folosință pusă pe calorifer. Radu, spune ceva, a strigat ea. Radu a spus în sfârșit ceva util. Mamă, mai bine mergi acasă. Acasă? A repetat ea indignată. Și tu mă lași? Livia a ridicat o sprânceană. Nu vă lasă, vă urmează dacă vrea. Musafirii au început în sfârșit să își ia rămas bun. Toți foarte grăbiți. Dintr-o dată aveau treburi, dureri de spate, oale pe foc, pisici singure, viață interioară bogată. Mătușa Ileana a șoptit la ieșire. Eu am zis de la început că nu-i bine cu scandalul la masă. De fapt, nu zisese nimic de la început, dar oamenii adoră să aibă dreptate după ce se termină pericolul. Cornelia și-a strâns lucrurile de prin hol cu mișcări scurte și nervoase, o geantă mare, un sac cu papuci de schimb, un halat, câteva cutii cu lucruri aduse și lăsate strategic. Fiecare obiect scos de acolo părea o mică mărturisire. Da, se instalase ca Igrasia. La un moment dat a găsit valizele. Nu erau pregătite de Livia, erau chiar ale ei, rămase de la ultima vizită de 2 zile, care durase aproape 3 săptămâni. Ironia, când e bine servită, nici măcar nu mai are nevoie de sos. În prag, Cornelia s-a întors. O să regreți, Livia i-a răspuns cu aceeași liniște pe care femeia nu o suportase niciodată. Nu, regretul era când vă lăsam iar cheia. După ce a plecat, în apartament s-a lăsat o liniște nouă, curată. Nu liniștea aceea tensionată de după ceartă, ci una bună, ca după ce scoți din casă un covor vechi care ținea tot praful și tot pretindea că încălzește. Radu a rămas în mijlocul sufrageriei printre farfurii, șervețele și rușinea lui. Livia, putem să vorbim? Nu despre noi. Am greșit. Puțin spus. N-am vrut să se ajungă aici. Atunci trebuia să vrei altceva mai devreme. El a încercat să se apropie. Ea a făcut un pas înapoi, nu dramatic, ci clar. Ai ales comoditatea, i-a spus, și ai numit-o pace. Nu e același lucru. Câteva săptămâni mai târziu, actele de divorț au fost depuse. Radu n-a protestat mult. Oamenii obișnuiți să fie conduși de alții obosesc repede când sunt puși să își apere singuri poziția. S-a mutat la mama lui. Potrivit unor vecini, în primele zile, Cornelia a povestit tuturor că ea, de fapt, a plecat de bunăvoie și că nu suporta atmosfera. Sigur, cum nu suportă nici Molia lumina, de aceea fuge din dulap când deschizi ușa.
Mariana a venit într-o duminică să stea cu Livia. Au băut cafea în bucătăria care, pentru prima dată după mult timp, nu mai părea teren ocupat. Pe masă era un chec simplu, făcut de Livia, și un buchet mic de flori din piață. Nimic festiv. Libertatea reală nu are nevoie de fundițe. Ți-am spus eu că femeia aia n-are măsură, a mormăit Mariana. Livia a zâmbit. A avut 2 perdele și un taburet. Au râs amândouă. Apoi Livia a schimbat iala, a aruncat șervețelele păstrate pentru musafiri buni și a început să le folosească fără ceremonie. A mutat farfuriile unde voia ea, a pus florile în vaza pe care Cornelia o numise prea pretențioasă. A făcut ordine nu doar în casă, ci și în cap. Peste câteva luni, într-o după-amiază, s-a întâlnit întâmplător cu Veta la piață. Doamna Veta a încercat un zâmbet unsuros. Ce mai faci, mamă? Foarte bine. Și singură? Livia a ales niște roșii, le-a cântărit din ochi și abia apoi i-a răspuns. Mai bine singură decât însoțită prost. Veta n-a mai avut replică. Greu să ai replică atunci când adevărul cade pe teșghea ca 1 kilogram de cartofi. Despre Cornelia s-a mai auzit că se plângea că lumea e rea și că tinerii nu mai respectă pe nimeni. Desigur, în traducere, asta însemna că nu mai primea chei, acces și aplauze. Tragic destin pentru o femeie care confundase apartamentul altuia cu extensia ego-ului propriu. Iar Livia și-a văzut de viață. A lucrat, a călătorit puțin prin țară, și-a renovat dormitorul în culori deschise și a învățat ceva util. Când cineva urlă, ieși din casa mea, cel mai bine e să-l întreb calm pe ce nume vine factura de impozit. Într-o seară, stătea la fereastră cu o cană de ceai și privea curtea blocului. Un copil alerga după o minge, o vecină scutura un pled, cineva căra plase prea grele și se oprea din 3 în 3 trepte, exact ca omul care a făcut prea multe compromisuri și, în sfârșit, s-a prins cât costă. Telefonul a vibrat, un mesaj de la administrator. S-a actualizat lista de întreținere. Livia a zâmbit. A deschis, a verificat, a pus deoparte suma. Totul curat, la zi, fără surprize și fără intruși. A închis telefonul și și-a văzut de seară. În fond, justiția adevărată în blocuri nu vine cu muzică dramatică. Vine cu o ială schimbată, cu actele în regulă și cu femeia care țipa ajunsă, în sfârșit, exact unde îi era locul. Afară, cu valizele ei, înțelegând prea târziu că, uneori, cea mai scumpă greșeală nu e ce cumperi, ci casa în care te porți de parcă ai cumpărat-o. Ce părere aveți despre această poveste? Uneori, omul care vorbește cel mai tare despre drepturi nu are de fapt niciun drept, iar liniștea celui care știe adevărul spune mai mult decât orice ceartă. Din astfel de întâmplări, învățăm să vedem la timp cine ne respectă și cine doar încearcă să ne împingă din locul nostru. Pe mine m-a făcut să mă gândesc cât de repede se schimbă oamenii când cred că pot pune mâna pe ceva ce nu le aparține. Voi ați trecut vreodată printr-o situație în care cineva și-a dat prea multă importanță în casa sau în viața voastră? Ne auzim curând!